Ei, salutare giopponilor, salutare prieteni, bine ați venit la un nou episod din seria Icon Overmars. Da, episodul 10. Episodul 10? Cred că da, episodul 10 din calculele mele, dar înainte, de fapt, trebuia să vă spun că meciul trecut a fost un meci de senzație, am reușit să-l câștigăm și am făcut roz de un nou upgrade. Dar, înainte să începem, nu uitați să apăsați butonașul de like, să lăsați un coment și să vă abonați la canal dacă n-ați făcut-o, bineînțeles, deja, pentru mai multe episoade și, de ce nu, pentru mai multe serii noi. V-am promis că o să schimbăm fundașul central și anume pe Inigo Martinez și chiar asta o să facem, fiindcă a dat un randament sub nivelul așteptărilor și asta e, trebuie să ne luăm rămas bun și l-am adus pe Samuel Umtiti, să nu zică cineva că aduc doar jucători de la Barcelona, cum e Nacho, Theo Hernandez, Isco, chiar și Casillas, care a fost. Băi, vreau să le iau pe Varane, dar după aia nu. Se zicea că am ceva cu Real Madrid și l-am luat pe Umtiti. Varane era 3. Bine, nu conta câți bani era, că oricum avem capital. Fix 5.000 am dat pe el. Un car destul de bun. Pace, defending, physical, dribbling, pacing, chiar și shooting. Faza e că n-am uitat, da, vedeți, am uitat că trebuie să fie, nici Varan nu ar fi fost bun, am uitat de Casillas, așadar o să-l ținem pe 6 chemistry. Ah, păcat, dar asta este, poate să ne coste această prostie, însă, na. Vedem. Să vedem, putem da upgrade? Uite că putem da, o să dau. Ca să jucăm cu cea mai bună echipă. Oh. Din nou Ben Yedder. Alessandrini teroare jucătorul ăsta. Și eu l-am avut, dar acum l-am pe Lozano. Pirlo, frumos. Gabriel Jesus Canteo. Au și 100% chemistry, Boateng, Bay, Valencia, aoleu ce linie de fund au. Și Fachman ăsta e destul de bun. Asta e. Hai să vedem. World class și să înceapă edit line-up. Nu i-am dat lui Mark consumabile. Și ce aș putea să-i dau eu? Dribbling? Ah, n-am shooting. Hai să mergem să cumpărăm, nu? Să vedem, găsim ceva. Ah, consumabile, am uitat să mă pregătesc și na, trebuie să mă înțelegeți. Player training, gold. Cred că 300 era. Shooting. Aici nu e, nu. Ok, 400. Pace, defending, tripling. Hai mă, nu avem una de shoot. Incredibil. 500. Uite aici. 500 shooting 15. Și îl dăm lui Mark, fiindcă o să avem, chiar o să avem nevoie, jupunilor, în acest match. De acest boost. Hai să-i dăm și intrăm în pâine, nu cum s-ar zice. Training și îi dă 17, ajunge la 99. Incredibil. 99 shooting pentru Mark Overmars. Și boom, să vedem cum o să funcționeze. Ah, stai că e francez. Știu eu, șmecherie. Să mai câștigăm 2 chemistry. Așa, da. Ei! Foarte bine, frate. Avem 100% chemistry și să vedem sigla de la Tottenham. Am jucat în cel verde, fiindcă în roșu n-am putut. E bine. Acum putem în cel roșu și o să schimbăm echipamentele cum am făcut-o până acum. Nu vreau să jucăm două meciuri în același echipament. Hai să vedem. Trebuie să câștigăm, frate, fiindcă e vorba de ultimul cartonaș rar, după care trecem la cele speciale și abia aștept cartonașele speciale să mai distingem atmosfera. Asensio, Asensio, Asensio! Cât de frumos!
Și cât de frumoasă a fost și intervenția lui Fachmann. Cred că se ducea la vinclu, fraților. Nu chiar la vinclu, dar era gol. Hai să vedem cine e acolo. Ever Banega, așteptăm pe lung, vine centrarea, cap și gol, Saul! Cât de frumos ne-a ieșit din nou schema. N-a mai rămas omul liber pe colțul lung, însă am avut doi acolo și iată că Saul a băgat-o în poartă. Cât de tare, cât de tare, frumos. Banega pentru Saul și nicio șansă pentru germanul Fachmann, nici pentru David Alaba. I-a luat fața Saul. Și așadar începem bine meciul. 1-0 minutul 3. Alessandrini, Ander Herrera, să vedem ce o să facă spaniolul. Oh, vine pasa pentru Valencia, se așteaptă centrarea, Casillas nu iese. Vedeți? Pe 10 chemistry Casillas sau 9 chemistry mi-ar fi ieșit, 100%. Ah, cream că am pierdut balonul. Fail, am dat fail. Da. Mă gândesc la cartonaș special să aduc spaniol, neapărat doi spanioli. Îmi trebuie pe linia de fund. Fiindcă riscăm mult. Dacă suntem într-un meci prost, Casillas ne poate salva. Dar nu pe 6 chemistry. În fine, hai să ne vedem de treabă. Vedem noi ce o să facem. Alessandrini are viteză, are și puțin spațiu. Hai să vedem, Theo Hernandez nu reușește să-i fure mingea. Pasă înapoi la Valencia. Kanté acum pentru Herrera. Să vedem continuarea la Martial. Șut slab. Dar și Casillas s-a respins în corner din nou. Ar fi reținut balonul. Hai să vedem Alaba. Casillas boxează. Marțial acolo, să vedem. Nu, nu, nu se poate. Din nou, din nou Casillas. Respinge în corner. Da, suntem presați. Hai să vedem Alaba în centrul careului. Acum Rodrigo pentru Overmars. Ah, și-a prelungit prea tare balonul. Alaba are spațiu. Să vedem, întoarce balonul pentru Herrera mai departe la Goretzka. N-a fost offside, ba da, a fost offside la Alessandrini. Cred că la el, în a doua fază. Altfel ar fi fost. Nu, nu, nu. Da, ne atacă, ne presează. Da, Alessandrini. Trebuie să mai marcăm o dată. Un titi. Juanfran. Să vedem frumos pentru Banega. Urcă cu mingea la picior. Pasă la Rodrigo, mi s-a pro foul, se lasă avantaj. Teo. La Overmars, ofentă, Overmars. Șutează și Fachmann reține. După ce mingea a fost deviată de un fundaș. Haide, Banega. Reușim să recuperăm balonul. Hernandez, Rodrigo. Asensio i-o dă olandezului, ofentă, vine centrarea și Iñaki Williams face 2-0 din nou fază școală, asemănătoare cu prima fază de la primul gol. Ce fentă frumoasă al Overmars și centrare direct, centrare de manual, fix pe fruntea lui Iñaki. A pus balonul și din nou Fachmann a fost învins. Frumos 2-0, putem să ne punem pe ultra attacking, fiindcă vreau show din nou. Valencia, Herrera, Alessandrini, oprit de Theo Hernandez. Acum Kanté. Urcă cu mingea la picior. O fentă intră în centru. Încă o fentă. Însă Umtiti acolo recuperează, pierde. Alessandrini încearcă să intre în careu, nu reușește și putem declanșa contraatacul. Rodrigo, Banega.
oprit regulamentar. Ben Yedder, nu prea am folosit numele, nu prea s-a văzut în aceste 27-30 de minute. Bun, mingea ajunge la Casillas. Frumos, îl angajează pe Juanfran. Mai departe, direct la Rodrigo. Saul. Dă drumul la balon, Teo Hernandez. Ah, creștește pasa. Creștește pasa legenda noastră. Și să vedem. Marțial rămâne la balon. Marțial, Marțial, o fentă elegantă. Nu i-a mai reușit și în fața lui Umcici. Asensio, mi s-a părut foul, nu se dă. Se joacă în stil britanic. Jocul este lăsat cât mai liber. Și asta îmi place, sincer să fiu. Williams, Saul, Asensio, n-a mai mers pasa. Kanté, Alaba pierde, Asensio și Williams s-au încurcat reciproc, după aia a căzut și Alaba, să vedem, Williams, centrare slabă și Bay ne acordă cornerul. Missing the mark, Anthony Martial și statisticile lui până în momentul de față, să vedem, Banega. Banega nu mai merge, pierde pasă, e și offside și până la urmă se dă la Marc Overmars. Să vedem, noi dăm, Banega reușește. Asensio, să vedem ce face cu balonul, frumos, Saul greșește pasa. Oh, ce fentă frumoasă a lui Overmars, dă și pleacă, aproape să primească, n-a mers un doiu și poate să declanșeze contraatacul. Ben Yedder, Ben Yedder are viteză, însă Juanfran e mai deștept și recuperează, frumos, Juanfran urcă cu mingea la picior, să vedem și Banega ia exemplu. Rodrigo, Saul, deschide pentru Teo mai departe la Overmars, pregătește șutul și Fachmann intervine. Juanfran nu trebuie să greșească și nici nu o face, obține aruncarea de la margine. Tot el bate pentru Banega. Mingea acum este la Asensio, din nou Banega. Îl vede bine acolo pe Hernandez, vine șutul în blocaj. 3 minute de prelungiri, cred că ăsta va fi scorul pauzei, poate ultima acțiune a echipei noastre, dragi telespectatori. Să vedem, Asensio pentru Banega, Banega pregătește șutul și Fachmann intervine din nou, nebunie cu acest portar, doar cu capul am reușit să ne învingem până acum. Și este bine, 2-0 la pauză, un scor ce ne asigură momentan liniște. Trebuie să facem și o schimbare și chiar dacă Iñaki a dat gol, nu prea s-a mai văzut după, vreau să intre Alessandrini. Am eu slăbiciune pentru acest jucător și cam atât momentan. În funcție de cum decurg lucrurile, dragi iubitori ai fotbalului, o să mai facem schimbări. Kanté pentru Boateng, super fundaș, Goretzka, pierde Goretzka, Asensio. Overmars, Saul, Rodrigo, vede foarte bine acolo pe Juanfran, Alessandrini, pentru cine? Pentru nimeni, a fost minge la bătaie și fundaș și echipei adverse au reușit să rețină balonul, Goretzka, Kanté, mingea circulă foarte repede, Alessandrini, Ben Yedder, o fentă din gleznă, Ben Yedder încearcă pasa pentru Goretzka, șut modest, din fericire pentru noi, reține Casillas, Teo Hernandez, frumos, o jonglerie, Asensio, Rodrigo, Banega, cam asta este ruta, Teo, frumos, Marc Overmars, Saul s-a accidentat, Saul îi dă gaură, Asensio a încercat pasa către Rodrigo. Se va face o schimbare din câte am observat, intră Pirlo, iese Herrera,
mai multă prospețime la mijlocul terenului. Alessandrini încearcă centrarea, nu iese. Juanfran aruncă la mișto un balon în careu. Avem și confirmarea grafică cum că Saul s-a accidentat, va trebui schimbat. Alaba, Oretzka reușește să-i trimită lui Ben Yedder. Minge ajunge la Marțial cu noroc. Pirlo acum, prima atingere de balon. Ever Banega pierde, Alessandrini, Marțial, pregătește șutul și Casillas din nou, fără prea mari emoții, reușește să-și facă treaba. Asensio, să vedem. Rodrigo, din nou spaniolul, Teo Hernandez, îl vede bine acolo pe Rodrigo, Asensio, Alessandrini, frumos o fentă, încă una, scoate în centru, Asensio, Saul, șut în blocaj, Pirlo, Goretzka, încearcă să construiască, să plece pe un contraatac, dar nu reușesc, cum Titi se opune, mingea ajunge din nou la francezul nostru, care greșește pasa și aici poate fi faza lor. Alessandrini îl învinge pe Casillas. Minutul 66, meciul s-ar putea să se complice. Nu știu dacă a luat Schurz Casillas, dar mingea a trecut la nivelul solului. Haideți să urmărim împreună. Da, gaură mare, prea mare gaura. A, nu, n-a fost Schurz. Da. Ne-a costat ultra-attacking-ul. Haideți să-l băgăm pe Andre Gomes în locul lui Saul. Și-a revenit din câte vedem. Și îl mai băgăm pe Semedo în locul lui Nacho. Da. Nu prea s-a văzut nici Nacho. Trebuie să ne punem din nou pe attacking și să încercăm, nu știu, ori să dăm lovitura, ori să ucidem meciul. Da, mai degrabă aș vrea să prestăm în continuare un joc ofensiv. Juanfran, Alessandrini bagă mingea în centru, Rodrigo ajunge la Teo. O fentă, frumos, Overmars, Andre Gomes. Acum mingea este la Alessandrini, nu iese pasa, Andre Gomes, șut și Fahman reține. Ok, noi trebuie să dăm cu capul. Nu știu cine a dat acolo, însă știu că posesia este adversarului. Și lucrurile se complică. Chiar se complică, dacă mingea ajunge jos, nu-i bine. Ben Yedder, frumos, un titi acolo și Semedo rezolvă faza. Aproape să fie rezolvată pasa, a fost prea slabă, prea moale. Alessandrini, o fentă frumoasă, încă una, mai vine una, nu mai vine una, vine pasa la Kanté. Să vedem cât de ușor trece prin apărare, trebuie să vină Asensio să acorde cornerul, da, este un match greu. Intră și Eriksen în locul lui Goretzka, sunt mult mai ofensiv, vor să dea lovitura, Casillas boxează, Overmars prelungește pentru nimeni, dacă am luat balonul acum ar fi fost bine dacă l-am fi luat. Marțial, Ben Yedder, ce șut, Casillas a dat impresia că e stăpân pe sine și așa a și fost. Să vedem, frumos, are spațiu, are și viteza Alessandrini. Hai să vedem, întoarce înapoi, Ever Banega, Asensio, frumos, îl găsește pe Teo. Teo își pregătește șutul din nou. Întins Fahman. Să vedem. Juanfran centrează. Teo Hernandez a încercat din nou cu capul. Și acum, superioritate. Însă Semedo e acolo. Se joacă de la o poartă la alta.
Ce pas al lui Alessandrinic pentru Asensio, care ratează incredibil. Puteam să închidem jocul, minutul 85. Am văzut mingea în poartă, intră și Perisic. Se scoate un fundaș dreapta și se bară un mijlocaș. Sau nu, da, un mijlocaș, Perisic. Riscă tot. Nu mai au ce să piardă. Vor să bage meciul în prelungiri. Și un 2-1 ar fi bine. Alba. Și se dă penalti. Minutul 87. Juan Fran o comite. Hands. Incredibil meci. Am avut 2-0. Și suntem în fața de a fi egalați. Incredibil. Cine bate? Alaba? Hai să vedem, Casillas față în față cu Alaba. Unde o să tragă oare austriacul? Scoate Casillas, incredibil. Incredibil. Pe 6 chemistry am reușit să apărăm un balon care se ducea aproape de vincul spre plasa laterală mai mult. Frumos și pe 6 chemistry, tot legendă rămâne. Iker, îngerul nostru păzitor, Alessandrini a dibuit acolo schema. Incredibil. Bară și apoi Perisic ratează, dar mi s-a părut offside. A fost sau nu offside? Da, cred că a fost. Da. Pirlo, cât de frumos a așezat balonul. Am văzut gol, sincer să vă spun, gol am văzut. Casillas pentru Semedo. Care greșește pasa, incredibil. Incredibil, portughezul offside din nou mi se pare. Juan Fran din nou greșește. Din nou, însă revine Asensio și putem pleca. Ultima fază a meciului. Alessandrini mai departe. Pasa n-a mers pentru Rodrigo, fiindcă Farman a fost atent. Mai e o fază și ce superioritate au acolo, însă Kanté greșește mingea, Semedo rezolvă elegant, însă se întoarce foarte rapid Perisic, Ben Yedder acolo, să vedem ce o să se întâmple. Ultima fază a meciului, Alessandrini cu latul și incredibil Casillas, cum ne salvează la ultima fază a meciului. Incredibil. Mingea se ducea în poartă și cât de puțin a atins-o, dar a fost exact cât a trebuit ca să o scoată de pe traiectoria porții. A venit și Farman în careu, să vedem, tremurăm la ultimul corner și Casillas, îngerul nostru păzitor, iese și ăsta a fost meciul. Se mai lasă, au trecut cred că 5 minute, nu? Victorie grea, fraților, dar am reușit-o și pe asta. Incredibil, Banega, foarte frumos, aici a fost primul gol, da? Doar cu capul am putut bate pe Fachmann. Cât de bine, foarte frumos, am reușit. O victorie mare. Chiar foarte mare și o să avem data viitoare ultimul jucător rar și anume fundașul treapta, nu știu cine o să fie. Rămâne de văzut, după care trecem la cartonașele speciale jupânilor. Sper că v-a plăcut episodul. Ne oprim aici, eu am fost Urnașul, vă mulțumesc pentru atenție, voi ați fost și rămâneți cei mai tari jupâni și... Până data viitoare, dăm cu pace, stimă, iubire și respect pe viață, no?